Bună seara, îi răspund doamnei Gabriela, care ne întreabă: ca să primești pensie dintr-o altă țară, nu trebuie să ai un număr de ani lucrați în această țară. Încă o dată vorbim de pensie internațională. Și ceea ce nu înțelege foarte multă lume este că chiar și cu un an și cu 2 ani de zile munciți într-o țară, puteți să luați pensie din țara respectivă. Și haideți să vă explic cum funcționează lucrurile. Dacă cineva a muncit, spre exemplu, 12 ani în România, 7 ani în Spania, deci s-au făcut 19 ani în total, și au mai muncit un an în Marea Britanie. S-au făcut 20 de ani în total. Persoana respectivă a muncit 20 de ani. În România trebuie să muncim minim 15 ani, prin urmare face tic, pentru că se adună toți anii munciți peste tot, deci 20 de ani, poate să iasă la pensie. În Spania se iau în considerare toți 20 de ani, prin urmare, pentru Spania trebuie să aveți minim 20 de ani ca să ieșiți la pensie. Prin urmare, inclusiv Spania ce da, puteți să ieșiți la pensie. În Marea Britanie trebuie minim 10 ani ca să ieșiți la pensie, aveți 20 de ani în total, puteți să ieșiți. Deci toate cele trei țări, tic, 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 cum s-ar spune. Deci, practic, toate cele trei țări pot să vă scoată la pensie. La ce vârstă vă scot la pensie? Bineînțeles, conform legislației din fiecare țară respectivă. În România, doamnele ies la pensie la 63 de ani sau pe acolo, în funcție de când sunt născute. Prin urmare, dacă ați împlinit 63 de ani, puteți să ieșiți la pensie chiar cu 20 de ani munciți. 12 în România, 7 în Spania și 1 în Marea Britanie. România începe să vă plătească pensie. După care vine și Marea Britanie la 66 sau 67 de ani, depinde când este, și o să înceapă și Marea Britanie să vă plătească pensie, culmea, pentru acel an lucrat în Marea Britanie. Dar sunt niște bani care vă intră în cont în fiecare lună, timp de toată viața. Prin urmare, n-are rost să îi pierdeți. Deci, mare atenție! Dacă ați muncit în alte țări, deci dacă ați muncit prin țările europene, prin Marea Britanie, în Israel, în Canada, sunt multe alte țări, chiar și un an de zile contează. Aduceți-vi-l, faceți tot ce trebuie astfel încât să puteți să ieșiți la pensie. Noi avem un serviciu, costă 50 de lire, ca să putem să vă facem o simulare, să vă explicăm exact pe baza informației, pe baza numărului de ani pe care îi aveți dumneavoastră munciți prin diverse țări, să vă spunem exact ce opțiune aveți de ieși la pensie, când puteți să ieșiți la pensie în România, când puteți să ieșiți la pensie în celelalte țări pe care ați mai lucrat, ce opțiune aveți și să vedem, bineînțeles, care este opțiunea cea mai bună pentru dumneavoastră. Toată simularea durează aproximativ o oră, puteți să puneți absolut orice întrebare aveți atunci, vi se răspunde la întrebări, programarea este cu mine sau cu un alt coleg sau colegă și, practic, nu doar că vă facem acea simulare, vă trimitem rezultatul raportului pe e-mail, unde aveți absolut toate detaliile acolo, cu toate întrebările pe care le aveți pe e-mail. Mai mult, dacă, nu știu, în următoarele 30 de zile mai aveți orice altă întrebare, vă mai vin Dumnezeu știe ce alte întrebări, sunt incluși în cei. Încă o dată, are o singură taxă, serviciul ăsta costă 50 de lire sau 57-58 de euro. Părerea noastră că este un serviciu foarte bun și tocmai că este un serviciu pentru comunitatea de români pe oriunde s-ar afla ei, cum îi spun ăștia la televizor, diaspora. E foarte simplu, click pe butonul de pe lângă video ăsta, pe undeva pe aici, pe unde o fi butoanele respective, intrați la poza noastră de profil, intrați pe site, faceți-vă o programare cu mine sau cu unul din colegii mei, astfel încât să vedeți exact când puteți să ieșiți la pensie pe diverse opțiuni. Sper că am fost suficient de explicit și, încă o dată, chiar dacă ați muncit măcar un an sau și un an într-o țară, tot puteți să luați pensie și din țara respectivă, n-are rost să pierdeți banii respectivi.